Vino odată, Ioane! Vin peste noi, ard totul în cale! Fugiți în Codru, nu vă uitați înapoi! Eu nu las agoniseala de o viață pradă unor câini! Eri, küt! Tüzet mindennek, ne hagyjatok élőt! Pământul ăsta mănâncă fierul vostru de când lumea! Állj meg! Pusztuljon a makacs fajtája! Ardeți-mă! Dar din pământul ăsta tot nu ne scoateți! Țineți minte focul ăsta când veci să nu-i uitați fața. Mergem înainte. La sfârșitul secolului al IV-lea, valurile devastatoare ale migratorilor punici au transformat provinciile dunărene într-un infern de cenușă. Fără armate regulate care să-i apere, oamenii simpli ai pământului au devenit ținta unei violențe oarbe, menite să șteargă orice urmă de locuire. Istoricul Ammianus Marcellinus descrie în cronicile sale ferocitatea de necrezută a acestor atacuri, afirmând că migratorii treceau prin foc și sabie tot ce le ieșea în cale, lăsând pustiu în urmă. Însă, dincolo de cronicile terorii, realitatea din teren arată o rezistență organică. Populația locală nu a fugit peste Dunăre și nu a dispărut. Vetrele arse au fost părăsite temporar, dar spiritul neamului s-a retras tactic sub protecția de nepătruns a pădurilor carpatice. Nu lăsa fumul să se ridice deasupra brazilor, copilă. Dacă ne văd din vale, suntem pierduți. Nu mai avem grâne, bunicule. Copiii plâng de foame în bordeie. Cât mai putem rămâne ascunși aici? O patrulă de călăreți avare a intrat pe firul apei. Caută robi. Răscolesc toate văile. Să caute în gol. Strângeți femeile și copiii și duceți-i sus, în peștera stâncoasă. Codrul nu-și vinde oamenii. S-a stins. Luăm doar pruncii și mergem. Dumnezeu să ne aibă în pază pe poteci. Tu tragi cu arcul din stâncă, eu îi aștept la cotitură. Nimeni nu calcă vetrele noastre fără să plătească. În fața terorii constante exercitate de noii stăpâni nomazi ai stepei, comunitățile locale au dezvoltat o strategie de supraviețuire unică. Retragerea în zonele împădurite și muntoase a devenit singurul scut capabil să asigure salvarea biologică a populației autohtone. Cronicile bizantine ale vremii confirmă că acești oameni trăiau ascunși în păduri impenetrabile, refuzând să se supună migratorilor și păstrându-și neatins modul de viață. Aceste adăposturi temporare din inima codrilor nu erau simple locuri de refugiu, ci vetre de rezistență. Aici, departe de ochii lumii, s-au păstrat neschimbate tradițiile, graiul și credința, transformând izolarea într-o verigă de aur a continuității noastre. Trebuie să aruncăm sămânța asta în pământ, Maria. Dacă nu semănăm acum, la iarnă ne îngropăm copiii. E sinucidere, Mihai. Călăreții nomazi au lăsat străji la drumul mare. Dacă te văd pe ogor, te taie fără milă. Fiecare palmă de pământ e hrănită cu sudoarea moșilor noștri. Nu-l las sălbăticei. Îl semăn, chiar de-ar fi să lud cu sânge. Mihai, se aude tropot de copite dinspre râu. Vin! Ia pruncul și ascunde-te în codru! Acoperiți urmele! Eu îi abat spre stâncărie! Pământul a primit sămânța, mamă. Acum păstrăm neamul viu. Aleargă, fiule! Nu te uita înapoi! În ciuda nesiguranței cronice și a jafurilor sistematice,
populația autohtonă a refuzat să abandoneze agricultura grosieră. Cultivarea pământului pe mici parcele ascunse, la liziera pădurilor, a reprezentat o formă extremă de rezistență economică în fața asuprirei nomade. Autorul Mauriciu notează în lucrarea sa Strategicon că acești localnici erau extrem de răbdători, adaptându-și întreaga existență în jurul lipsurilor și hărțuirii constante. Acest atașament visceral față de glie a zădărnicit planurile migratorilor de a transforma regiunea într-o simplă pășune pentru turmele lor. Prin fiecare brazdă semănată în secret, poporul de rând a reafirmat, generație după generație, dreptul istoric asupra acestui pământ. Ne duc departe, mătușă, ne trec apa spre stepele lor. Mai bine să mă arunc în valuri decât să le fiu slugă. Lanțurile astea prind doar carnea, nu și cine suntem. Cât respirăm, neamul nostru nu piere în robie. Inda, szolga vagy most! Ne bámuld az eget! Makacsvadak! A korbács majd megtöri a büszkeségeteket. Puteți să ne luați totul. Graiul și neamul tot în noi rămân. Încercarea voastră este zadarnică. Timp de secole, capturarea de robi a reprezentat principala armă de șoc a migratorilor, menită să distrugă structura socială a comunităților autohtone. Sute de familii au fost destrămate și târâte în piețele de sclavi ale imperiilor nomade. Cronicarul Procopius din Cezarea menționează dimensiunile tragice ale acestor capturi de prizonieri, arătând că numărul celor duși în robie din teritoriile dunărene era uriaș. Dar chiar și în adâncul robiei, poporul de rând nu s-a lăsat asimilat. Această rezistență morală absolută a făcut ca identitatea locală să supraviețuiască, transformând suferința într-un scut istoric, peste care timpul nu a putut trece. Priviți, copii, focul a luat tot ce aveam, dar pământul de sub picioarele noastre a rămas. Aici ne este vatra. Toporul tatei e încă bun, mamă. Nu-i lăsăm să creadă că ne-au învins. Puneți mâna pe lemn, băieți! Cât timp mai avem brațe să ridicăm stâlpii, nicio urgie nu ne poate scoate din propria casă. Fierul lor aduce doar moarte și jaf, dar viața noastră se hrănește din răbdare. Clădim din temelie, mai sus ca înainte. Uite, mamă! Lutul prinde din nou piatra. Punem pereții la loc până vine iarna. Au ars satele de 10 ori și de 10 ori le-am ridicat din cenușă. Rădăcina asta nu o pot smulge niciodată. Capacitatea fenomenală de refacere a așezărilor rurale reprezintă una dintre cele mai mari enigme ale supraviețuirii noastre. După fiecare trecere devastatoare a hoardelor nomade, comunitățile locale reveneau imediat din refugii pentru a-și reconstrui bordeiele distruse. Descoperirile arheologice din această perioadă arată că așezările arse au fost reconstruite pe exact aceleași vetre, dovedind o continuitate teritorială absolută. Această reconstrucție încăpățânată, făcută fără resurse și sub amenințarea permanentă a unui nou atac, a transformat simplul act de a clădi o casă într-o victorie istorică mută, care a ținut harta etnică neatinsă în fața tuturor imperiilor. Ascultați-mă bine, copii. Satele noastre pot fi arse, dar cuvintele pe care le vorbim nu le poate atinge nicio torță. Ele sunt cetatea noastră. Mamă, dar dacă migratorii ne prind și ne duc departe, cum o să ne mai cunoască lumea dacă pierdem tot? Ne vor cunoaște după cântec și după broderia de pe piept, copila mea. Sângele nostru e cusut în inul ăsta. Nimeni nu ni-l poate fura.
Cuvintele pe care le-ați învățat de la moșii voștri sunt sfinte. Să le vorbiți mereu, chiar și în fața sulițelor lor. În ele trăiește neamul. Uite, mamă, semnul nostru pe piatră. Rămâne aici, să știe toți că am trecut pe aici și n-am îngenunchiat. Piatra asta va ține minte graiul nostru 1000 de ani. Rămânem drepți, că avem rădăcini adânci. În ciuda lipsei unor structuri statale organizate și a presiunii asimilatoare exercitate de valurile succesive de migratori, graiul și identitatea autohtonă au supraviețuit intacte. Transmiterea orală a culturii în vetrele izolate a funcționat ca o fortăreață nevăzută. Femeile din popor au fost adevărații custozi ai acestei moșteniri. Prin fiecare poveste spusă la gura vetrei și prin fiecare cămașă cusută în ascunzișul codrilor, ele au menținut vie scânteia unui neam ce a refuzat cu încăpățânare să dispară din istorie. Punem piatră peste piatră în ascuns, Mărio. Templele noastre mari din munți au fost dărâmate de romani, dar zeul nostru n-a pierit odată cu zidurile. Lupul din noi încă mai urlă în noapte, Radu. Copiii au uitat cum arată altarele mari. Zalmoxe, lumină fără umbră, privește vetrele noastre arse. Păstrează curat sufletul acestui pământ în fața fierului păgân. Au intrat cercetași în prima galerie. Simt mirosul de fum. Mișcați-vă în fundul peșterii, acum! Puteți lua lumina, dar nu și adevărul. Piatra asta merge cu noi. Credința noastră aduce nemurirea, nu fierul lor. În izolarea cruntă a mileniului migrațiilor, vechile credințe zalmoxiene nu au dispărut, ci s-au topit organic în noua credință creștină populară. Lipsite de o ierarhie oficială, comunitățile de rând au transformat peșterile în sanctuare secrete ale continuității. Religiozitatea trăită de omul de rând a oferit un suport moral imbatabil în fața presiunilor de asimilare. Fără biserici monumentale, altarul improvizat din piatră a ținut vie identitatea spirituală a neamului. Acest refuz total de a abandona sacrul a demonstrat că, pentru strămoșii noștri, adevărata libertate nu aparținea trupului, ci unui spirit nemuritor care refuza să se închine. Ei au lăncile și cai, fiule, dar noi avem rădăcinile în stâncă. Cât timp purtați cămașa asta, neamul nostru n-a fost cucerit. Vântul bate la fel ca atunci. Încă vă simt pașii, graiul și mândria în țărâna asta. Suntem tot aici. Sângele vostru n-a îngenunchiat niciodată. Nimic nu s-a pierdut și nimic nu a fost cucerit cu adevărat. Imperiile nomade s-au prăbușit rând pe rând sub propria greutate, lăsând în urmă doar cenușă și drumuri pustii. Însă pe aceste creste carpatice, victoria poporului de rând a fost de altă natură. Această rezistență tăcută a omului de rând, transmisă fără cronici oficiale prin port și limbă, a salvat identitatea neamului în cel mai violent mileniu al istoriei noastre. Sângele acelor oameni simpli, care au refuzat asimilarea, curge neschimbat și astăzi. Ei nu au dispărut, au rezistat în umbră. Iar după secole de supraviețuire, această dârzenie
a născut o nouă forță. Comunități puternice, din care se vor ridica primii voievozi.